vin dintr-o familie tradițională, iar părinții mei sunt oameni modești. M-au învățat ca mereu în viață să rămân un om bun, în ciuda experiențelor pe care probabil le voi avea. Mama mereu spune asta, tu ești puternică și tu poți. Și mereu pornesc în viață cu gândul acesta și mă încurajează foarte mult. Singura problemă pe care am întâmpinat-o, mi-amintesc și acum am mulți de ea, a fost primul meu concurs la vârsta de 8 ani și acolo, după ce am cântat, domnul dirijor a venit la mine și mi-a spus: copilă, tu ai să cânti mult și bine. Vedeți, dumneavoastră, problema asta este foarte interpretabilă, așa că eu am înțeles că o să cânt mult și bine și tot prost și am mers la părinții mei și am plâns și ziceam că nu mai vreau, că eu am fost descurajată și s-a dovedit la un moment dat să obțin locul întâi și m-am ambiționat foarte mult de atunci și bineînțeles și cu sfaturile părinților mei am ajuns până aici și Doamne ajută și în continuare să ajung cât mai departe. Seara, bine ai venit! Bună seara, bine v-am găsit! Grigore Leșe, vă rog! Bucovina, nu? Da! Aceasta este melodie de profunzime din folclorul din Bucovina? Nu cred! Nu te-ai arătat! Acum eu știu ce, trebuie să te iert că la tine Emilia aici scrie 16 ani! Așa! Așa că ce-a dat Dumnezeu! Mulțumim foarte mult, Elize Stan, vă rog! Mie mi-a plăcut! Pentru că este o prezență tonică, agreabilă, sigură pe interpretarea pe care o dă cântecului și, bineînțeles, exuberanța vârstei, spune cuvântul. A interpretat bine. Bravo! Mulțumim! Niculina? Mie îmi place naturalețea ta. De la machiaj, de la prezență, de la costum, până la atitudine. Vedem ce se întâmplă mai departe. Felicitări deocamdată! Mulțumim! Cornelia? Mai, pe mine m-a cucerit. Pentru că mie îmi plac întotdeauna oamenii care, atunci când îți zâmbesc, când te uiți în ochii lor, vezi bunătate și vezi lumină. Ia, lasă-mă să mă uit în ochii tăi să văd dacă văd bunătate și lumină. Îmi place costumul tău și felul în care te-ai prezentat astăzi aici și sunt convinsă că vom auzi de tine. Deci îmi doresc artiști ca tine pe scenele noastre. Mulțumim, mulțumim. Mircea Dinescu, vă rog. Mie mi se pare că Leșe are puțin dreptate, pentru că venind din Bucovina,
m-aș fi așteptat și eu să vină pe ceva mai grav puțin, nu pe o rețetă moldovenească de asta. Ea a încercat să imite un stil de ăsta moldovenesc. Dacă aș ruga-o să cânte ceva mai bărbătește. Frunzuliță rugă de muri, am casuța sub pădurii, la umbrița brazilor, ună timie cânt doina de dor. Bravo, bravo, mulțumim! Da, chiar impresionantă, dacă aș putea spune. Mulțumim foarte mult, succes, draga noastră, pentru proba a doua. Cu încredere, mulțumim!